Salutare, mă și la un nou video de pe acest canal, fraților. Azi, în acest videoclip o să vă arăt cum fac eu o arenă de Murder Mystery. Procesul, după cum vedeți, tot în ton cu moda sunt. Tot în ton cu moda, frumos. 100 de lei la bot, ce să mai mă. 400 la vreo 300 în picioare. Ce ai mă, sunt baștan. Da, hai să lăsăm glumele și să începem. Păcate nu se aude și melodia de pe fundal, din păcate nu se aude melodia de pe fundal. Vei fost mișto dacă se auzea. Mi-am pus eu pe Discord. Apropo, Discordul o să-l aveți în descriere, voi cita Dark Legend, o să vă dau eu un link. Ok, îmi dau TP la coordonatele de /TP cu 6 cu hop, adară. Coordonatele astea se fac poză. Se salvează. Bine, voi nu o să vedeți cum le salvez eu. Și cam asta e procesul pe care îl fac eu când vreau să fac ceva. Coordonatele. Save as. Dacă îi dau save, n-ai știu pe unde nu lasă. Save a copy. Okay. Acum am întors pe Minecraft. Ies de aici. La save trailer. Și vreau să fac gen fel de pădure, gen forestier, dar mare, o arenă gen pădure forestieră. Ok, o să iau o suprafață destul de măricică. Ei, cam atâta. Slash fill. Ok. Iau o suprafață destul de măricică. Dacă nu pică acum serverul, nu mai pică niciodată. Așa. Bun. This version is not loaded. Ce mă? Fill. Ok. Ok, băieți. Fete. Știu că sunteți și fete. Apropo, o să aveți Instagramul meu în descriere. Mergeți și dați acolo un follow. Acolo mai postez diferite chestii. Ok. Oh. Not louder. Ce mă? Nu merge filul. Secundă. Nu merge filul, băieți. Fete. Nașpa, că nu văd să merge. Trebuie să fac o tumora. Baze ziua ta. Da, stai că ne dă emisiune. Continuare cu bazele de asta. Așa spus să da. Fraților, și am revenit, am terminat pe aici, am crescut tot copacii, încă o să mai crească. Am făcut mici drumulețe.
ceva mai nou, am făcut o mică fântână aici stricată, care nu mai curge, artificială. Știi că oricum nu m-a avut zis, nu? Da. Aici o casă părăsită, în care nu o să poți să intri. Bine, exclusivitate, nimic nu. Oricum nu o să puteți intra în ea. E doar de design. Drumulețele acestea sunt făcute așa. Aici e combinat, dar n-am vrut să mai stau 15 ani. Da, bă, dar... Bă, îți dau mute, pe tot parcursul videoclipului. Vă dau mute, dați stai că am OP. Ai de viața mea. Cam asta ar fi arena. Voi ce ziceți, băieți, atunci? Păi bă, nu o să fie pusă practică până nu intru ping și nu zice verdictul și nu dă verdictul dacă bagă sau nu. Ce vrei să mai bagi, așa că fac divers? Ce ai vrea să mai bag eu? Vrei să... Păi știi că o să sparg eu fruntele, nu? O, rovaste, Neluțu! Fă... Lua-te-ar să te lua-te-ar să te ia. Ce-ați făcut? Nu... Ce-ați ca... Pă? Ce-ați făcut, mă? What the fuck? Da. Așa, și... Bă, ce Iron Golem? O secundă, ce Iron Golem? Bă, ce-a pus ăsta? Ca să luau voi bani de aia, nu? Băieți și fete, fraților, dacă nu o să vorbesc în videoclipul este pentru că se pe Discord cu niște băieți. Bă, ce să intre? De ce nu se mai joacă Minecraft? De ce nu se mai joacă? Ok. Cât ghinion, bă, băiatule.
Nu știu, cred că nu o să mă mai joc nicio pe servere prea curând. Cam atât. Bă, cam atâta. Eu și... Da, prietenul tău care îți dă un pumn de te spică în două. Nu-ți las mă niciun prieten, mă cacă în gura lui. OG Dark Legend, pă. OG, da. Am făcut o arenă de Murder Mystery. Ketchup! Ketchup! Mânca-te-ar dracul, îl faci pe ăsta să-și rupă limbile. Bun. Cam asta e arena. O să-i tot arena. Eu așa o las. Ketchupio. Da! Mihi! Mâță! Mâță! Ce faci, mâță, mă, mâță? Luați-și rasa. Luați-și rasa în gât care ești ăla. Ketchup? Zici sincer, tu ai fost? Tu. Na! Na! Mai suflă și acum, ai server mute. Vedeți că nici nu scăpați. Dacă m-a prins și pe voi și pe voi v-am ars. Îți dau pe dracu crafting, că nu-ți dau nimica. Hai. Slash warp. Hub. Keep. Hub. O spin. Slash warp. Bă, dacă vrei să te duci în alte lumi, dă-i slash. Mai sufli în microfon? Zi-mă, mai sufli în microfon cât timp. Mai sufli? Na, mă, na, hai că ți-am dat unmute. Odată dacă te-ai mai prins că sufli, bă! Mânță! Probabil te dau și... Bă, dacă vă certați, vă dau mute o zi la amândoi. Ketchup? Încetezi? Că... Știu. Încetezi? Ok. Că auzi că... Bă, lasă-l. Că-ți dau și defun. Ție-ți dau și defun, nu-i dau decât mute. Ketchup? Ketchup? Nu mă fă! Că acum dau alt și mă duc să-ți dau mute. Nu mă fă! Bun, băieți și fete, cam acesta este videoul. Eu am fost Oxygenatul / Son of Darkness. Normal că filmam, dar voi... Nu s-a auzit, nu vă auziți. Spune ceva. A, te auzi foarte încet, da. Da, cred că s-a auzit. Bun. Eu am fost Oxygenatul / Son of Darkness. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să like, share și subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!